la ziua 2, bă, ce mai faceți? Nu, la episodul 2, bă, băieți. Sunt cu Fabi aici, a zis așa, cine trage, bă, da. Am mâncare la mine, îți dau o mâncare. Îți dau, îți împărțesc eu. Nu, eu am un os. Eu am un os. Hai că-ți dau o carne să mănânci. Gata, uite acolo carnea. Gata, ai luat-o. E de mâncat pentru tine. Am, niam. Gata, nu am. Eu am efect din ăsta, Bă, eu nu am, bă, mâncare, bă, Doamne. Mă merg eu, îți bă, ce Dumnezeu. Fabi, tu știi unde eram? Unde? La țară. La țară știam. Știi tu? Hai, mă, Kratos, ai, ce mai faci, Kratos? Kratos! Mă, gamiaș! Îți dau una peste orice, ce bă? Hai că-l omor eu, că nu e nicio problemă. Eu îl omor pe ăsta de apă. Mă, zombie de apă, ce prost ești. Bă, dar eu nu... Nici nu poate să tragă zombie mine. Da, pe mine mă moară, că am lag. Da, stai că te ajut. De omorât. De omorât tu. Ești mortificat. Ești mortificat. Unde e casa? Mi-am pierdut de casă. Dar știu unde e casa. Banu, uite acolo. Unde, mă? Mă vezi? Îmi vezi numele? Da. Aici e casa. Ăla ploua afară, bă, băieți. A plouat pe drum, bă, plouă la Olt. Dacă nu știți țara Olt unii. Bă, plouă acolo. Cine trage mine? Mor, m-am 4 inimi. Tu ai tras. Eu am 4 inimi, stai să mănânc. Poate trage Herobrine, adică tu. Tu Herobrine. Leu, omor Herobrine. Hai, mă, Herobrine, ce faci? Eu mai am... Jumping n-adă pruvei să faci? Eu am 3 fumi de alea. Eu zic să facem o fermă. Eu am un copac și vreau să-l plantăm. Eu fac o fermă. Dă-mi osul ăla. Fac o fermă de animale. De găini. Cam un ou. Poate pică găină. Că odată mi-a picat găină. Au! Biane, ești Herobrine. M-am 3 inimi. Dar știi ceva? Ce? Cine ai plantat tu copacul aici? Da. Frumos. Îmi dai și o... Pe ți l-am dat. Ăla e al meu, dar m-am 4 inimi, măcar să nu mor, Doamne ferește. Dacă îmi pierd... Da, eu am pus Ce? copacul lângă casă. Lasă că nu crește. Dar o să crească după ce... Eu fac aici o fermă de găini. Eu mănânc măr. Că mi-e foame și mie. Îți dau mâncare de zombie. Mâncare de zombie. Na, eu nu m-am mâncare, o să mor dacă mă pot. Hai să mă sinucid. Fabi, gata, sunt mort. Hai să vedem. M-am 2... Nu, că m-am 2 inimi și jumate la al doilea. Fabi! Roagă-te de Dumnezeu. Măcar... Nu, mă omor eu. Roagă-te de Dumnezeu și să zic papa Fabi. Hai, să te omor eu. Da, m-am murit. De mult. Tu ești în apă. Tu ești în gaură. Un zombie de apă acolo. De mi-a mâncat sabia. De ce mi-a mâncat sabia, mă? Am să mă și o zombie ăsta. Zombileu de apă! Zombileu de apă! Zombileu de apă! Zombileu de apă! Au, ce-mi tragi mine? Am zombilul ăsta. Muri. Gata, am. Tu cât level ai? 1? Eu mai am puține inimi. Tu cât level ai? Niciunul. Eu am 3. Eu am level 1. Eu am 3. Hai că fac ferma acum, Fabi. Nu te mai țin. Hai, mult de... E o păiangă la noi în cameră! Păiangă, nu stai prost. Du-te în cameră. L-am pus pe păiangă, nu sta la noi în cameră. Să vezi păiangă, nu. Uite-te la geam. Poate e la geam. E la geam păiangă, nu. E la geam? Vino la mine. Păi eu... Bă, vezi numele? Nu! Uite-te încolo. Unde e încolo? Aici. Să vezi păiangă, nu. Vezi păiangă, nu, că e la geam.
Vezi tu, pe ea, că nu e la geam. Ia uite-te la geam la noi. Uite aici. Uite-te la geamul ăsta. E un păiancă la noi în cameră. Hai să-l omorâm. Omoară-l. Tu-l omori mâine, bă. L-ai omorât. Am spart din casă. Bă, nu mai sparge geamul. Să iau poison și să mă mor eu. Dar închide geam. Ai făcut la casă, Fabi, tu ai rupt toată casa. Eu Cum ai rupt toată? Așa, ai făcut. Ajută-mă. te ajut, da. Bă, dar repede faci dacă mă ajuți. Mi-a dat mie lemn. Asta. Hai că fac eu podea. Hai că faci o podea, că am de mult. 15 lemn. 15 lemn, ia dă-mi mie. Că Nu, că fac eu podea. am făcut eu 2 podele aici. Da, am pus lemn din greșeală. Bă, Dar dar nu nu i-am- ce ești prost, mă? Eu pun pământul ăsta lângă floare. Îngropat de două. Poți să-mi pui și mie ceva aici, că vreau că nu vreau și eu să fac parcurs. Dă-te, mă, dă-te, mă! Mi s-a zis și tableta.